Salutare. Ne-am adunat aici într-o formă mai deosebită, să zicem așa. Am ieșit un pic în natură cu Florin Vancea, care este un explorator, un organizator de expediții de overlanding de la Sahara până la după cercul polar. Omul chiar de 38 de ani face acest lucru, de 15 ani în domeniul de off-road și overlanding, și de asta mi s-a părut relevant ca să ținem o poveste, să vorbim un pic despre ce înseamnă corturi, ce înseamnă marchize, ce înseamnă overlanding, mai exact, și să explicăm practic tuturor cu ce se mănâncă acest domeniu, unde sunt plusurile, unde sunt lucrurile care trebuie să fii atent ca să nu ai probleme la o expediție, la un drum, la diferite ocazii. Acum, poate nu toți îl cunoașteți pe Flo, de asta te-aș întreba pe tine să spui câteva cuvinte despre tine, Exact. cine ești și ce faci. Da, de 38 de ani practic alpinismul, supraviețuirea. Sunt explorator, nu are rost să vorbim acum, instructor, formator și așa mai departe, ghid montan, ghid național și toate hârțogărelile pe care le am. Nu asta contează, ci ceea ce îmi place să fac. Nu am făcut nimic altceva decât am călătorit. De 15 ani am călătorit în sistem, să zicem, overlanding. E un cuvânt care noi îl folosim acum. Pentru mine e o expediție auto sau tur auto sau curs auto, depinde cum îl numim. Acum mai nou vorbim despre overlanding. Overlanding înseamnă să-ți părăsești țara, cum s-ar spune, să te duci, să stai de la o lună până 2 ani de zile, că mergi cu bicicleta, că mergi cu trenul sau cu mașina, tot overlanding se numește. Dar să lăsăm expresiile americane, ci să vorbim de expedițiile de auto 4x4. Da, îmi place deșertul, de anul ăsta cred că îl împlinesc al 14-lea an când o să fac tură în deșertul Sahara. Dincolo de cercul polar avem Pamir, zona Drumul Mătăsii, Patagonia, Himalaya și alte ture externe, pe lângă cele de alpinism. Cred că până dimineață aș putea să stau să explic din palmaresul meu ascensiuni și așa mai departe, dar vreau să vorbim mai mult despre mașini, despre corturi, despre ce ai nevoie în overlanding, și am văzut că fiecare oameni într-o tură își încarcă foarte, foarte mult mașinile, deci parcă s-ar muta. Știu că te muți cu totul, dar o tură de 15 zile sau o lună sau de 2 săptămâni, chiar nu trebuie să-ți duci absolut tot din casă ca să stai 2 săptămâni în natură. Noi fugim după confort. Acum sunt echipamente care ne oferă acest confort. Chiar mașinile noastre sunt pentru confort, să spunem așa, preparate. Am testat nenumărate branduri de corturi, pentru că fiind în domeniul acesta, multe branduri au venit și au zis: Flo, hai că vreau să testez. Acum am ajuns și la voi. De ce m-am oprit la voi? E o întrebare care o tot primesc de mult timp, și multă lume, chiar la ultimul Outdoor Fest am fost întrebat de mulți de ce m-am oprit la Age Overland și nu am mers la alte branduri. În primul rând m-am oprit la voi că sunteți de-ai noștri clujeni și îmi place mai ales brandurile românești, cum sunt alte branduri la care sunt imagini, cum e Scarpa. Acum fac reclamă la încălțămintea Scarp, care sunt din Brașov și merită lucrul ăsta. Dar tot brand românesc. Tot brand românesc care merge afară și... Un aspect foarte important. Da, și care e privit, cum să spun, cu destul de bine afară, în Germania mai ales. Același lucru o să fie și Age Overland afară, cred că o să fie mai cunoscut decât în România. Acum nu vreau să spun că sunt tot felul de branduri și în România care unii vând mai puțin, adică mă refer nu gamă premium, ci îmi place să spun, acum sunt foarte direct, îmi place încărcat cu excavatorul, adică făcut pe container, în container când venea încoace pe vapor. Și acelea merg, dar oamenii o să-și dea seama totuși când dau un ban de diferența de material. 38 de ani am condus și am mers în expediții internaționale de alpinism și am văzut cât de valoros este un sac de dormit, un rucsac sau un cort
care îl folosim la altitudine când vine un vânt, când vine o ploaie, când vine un viscol și mi-am dat seama ce mult contează materialele într-un cort, structura cortului în sine, forma cortului la fel și ce îmi place cel mai mult și de ce am rămas cu cortul de 2 persoane de la voi. Îmi place pentru că eu nu am răbdare să rabatez corturile, adică nu-mi plac să le rabatez, aceste corturi se ridică rapid. Cred că dacă aș face un concurs contra cronometru, să-l ridic și să-l pun la loc, cred că mi-ar lua 2 minute, nici 2 minute, pentru că e un cort care are acei, să zic, suport sau cum să le spun, telescoape hidraulice care le ridică automat și asta îmi place foarte mult. Pot să stau de vorbă cu clienții mei în timp ce ei își fac cortul, iar la final doar îmi ridic, deschid 2 clapete și îmi ridic acel cort. Cam asta e în mare de ce am rămas, de ce îmi place atât de mult overlanding-ul. În primul rând iubesc natura, iar turele, expedițiile pe care noi le oferim nu sunt acele ture care distrug natura. Deci nu intrăm cu drujba în pădure, nu rupem copacii, nu tăiem, ci ne bucurăm de natură. Cred că suntem și cei care facem, dacă vă uitați un pic, cei cu mașinile de 4x4 în care multă lume dă, sunt numărul 1 în România care participă la plantări, la umanitare, la ecologizare și vedem cam peste tot. Noi de câte ori am anunțat că vrem să facem o ecologizare într-o zonă montană, au fost zeci de mașini care au venit și oameni din off-road care au venit să ajute acolo. Deci n-are rost să discutăm de distrugere, ci vrem să crească, în primul rând, să învățăm pe oamenii care să dădeau înainte în off-road-ul acela de distrugere în care intrau pe câmpuri, să învățăm turele și expedițiile se pot face chiar frumos pe drum, fără să distrugem în jur. Acum un pic am deviat de la subiect, dar Deși este un subiect foarte important, da, pentru un subiect că care aș vrea să-l vorbim vorbim. viitorul overlanding-ului, practic, Exact. atât în țară cât și pe afară, unde observăm că în vest foarte multe țări sunt complet limitați și chiar și închise, că n-ai voie nici măcar să te oprești pe marginea unui drum. Exact, nici să campezi pe marginea. Să campezi, nici să nu mai zicem, da. Exact. Țările nordice sunt un pic deschise, cum e Norvegia și Finlanda, în care ai voie să campezi oriunde, dar dacă venim în centrul Europei, suntem foarte limitați, inclusiv acum au început și țările baltice să închidă, au rămas Albania un pic mai deschisă, dar asta încerc să trag un semnal de alarmă în care să înțeleagă un pic oamenii că în curând, dacă continuăm așa cu distrugere în off-road, cu rupere de pajiști, cu distrugerea care se face, o să se cam închide și la noi. Și atunci o să îi aștept pe toți în expedițiile pe care le organizez afară, să vadă alte țări, dacă la noi în țară nu o să mai poți să campezi. Știu că mulți o să zică nu o să se închide niciodată. Deja legile așa sunt făcute încât tu nu mai poți merge pe drumurile forestiere decât cu aprobările, cum e legea 57 a Fondului Forestier, cu aprobările date de ocalele silvice. Da, și din păcate o să fie probabil tot mai multe legi, o să apară sancțiuni tot mai drastice și încet poluarea o să fie niște norme de poluare. Cât de mult ne contează faptul că poți să ieși din casă și în 10 minute să fii în natură, să fii pe un deal. Exact. Și în jumătate de oră dacă poți să campezi undeva, dacă e... Exact. Și nu trebuie să te duci 2 țări doar pentru a libertatea campa. pe care noi credem că o avem, nu o să o mai avem pe ieșitul în natură, pentru că unii dintre cei care au mașini de teren distrug și trebuie să recunoaștem lucrul ăsta. Îi vedem că inclusiv cu motocrossurile, cu ATV-urile urcă pe crestele unde n-ar avea ce căuta acolo, urcă pe potecă marcată, se bagă pe poteci marcate și cu lucrurile astea chiar nu sunt de acord. Chiar dacă îmi place atât de mult expedițiile auto și turele 4x4, distrugerea asta nu are ce căuta la noi. Deci noi ca și organizatori negăm lucrurile astea, adică nu suntem de acord, nu că le negăm, nu suntem de acord cu lucrurile acestea și încercăm să facem o educație în domeniul ăsta. De aceea Float Venture încearcă să organizeze toate turele și expedițiile legal, cu aprobări și încercăm să-i facem pe oameni să înțeleagă, să nu iasă din coloană,
și să nu intre pe câmpul omului, să nu distrugă o pajiște unde poate sunt flori protejate, decât haideți să ne bucurăm în natură. Și dacă reușim ca expedițiile și turele de overlanding să bubuie la noi în țară, și brandurile cum e Age Overland, cum sunt alte branduri în România care vând nu numai corturi, ci tot ce ține de echipamentul de overlanding, o să meargă. Altfel, în curând o să fie doar australienii care mai vând brandurile care le importăm. Exact. Și încet se stinge. Da, o să fim exact ca pe Transfăgărășanu, stăm în coloană, unii în spatele alții și așteptăm să prindem o parcare și să mâncăm un porumb fiert și ăla îmi pare rău. Am cam pierdut tot farme cu overlanding. Exact. Nu mai poți să stai cum e aici, să stai în natură, să te bucuri, să stai să citești o carte, poți să ieși singur. Tot timpul am spus lucrul ăsta, oameni buni, știu că vreți să ieșiți în natură, puteți să ieșiți, nu vă interzice nimeni, chiar și legile alea de fond forestier, părerea mea este că dacă ies două mașini, nu au nimeni nicio problemă, nu o să-i oprească nimeni, doar când văd așa câte un coloană de aia de 15-20 de mașini, clar atunci este un scandal, pentru că poate dintre ăia 1-2 vor să arate că mașina lor e mai puternică sau are anvelope mai țapene și personalitate mai puternică să dovedească, știi? Și asta e problema. Dar când ies 1-2, eu cred că încă pot să călătorească în România destul de bine și pot să se bucure de natură. Exact. Și în momentul în care vrei să te duci în natură, în momentul în care vrei să te duci în explorare, cam ce ai spune tu că ar fi elementele principale pe care ar trebui să le ai pe mașină ca să te poți duce? Adică, ok, nu vorbim neapărat de off-road extrem, vorbim de un off-road care poți să mergi pe drumuri forestiere, te referi. Exact. De câte ori organizez o expediție sau o tură, am observat că vin unii oameni cu mașini atât de încărcate că aproape dau roțile în aripă. Pentru că el spune așa, exact ca și în modelul de alpinism, când predau la cursurile de alpinism, le spun: nu vă luați rucsaci foarte mari, pentru că o să cărați enorm de mult. Cu cât ai rucsacul mai mic, un 5 de litri plus fustița care e 10 litri, o să pui doar strictul necesar. Când o să ai de 80 de litri, o să zici: păi mai am spațiu, hai să mai pun și fierul de călcat, hai să mai pun și termoplonjonul. Zic americanii, everything but the kitchen sink. Exact. Și atunci îți umpli rucsacul ăla, l-ai luat în spate, zici: bă, nu e așa de greu. Problema e că pe moment nu, dacă când începi să urci o pantă deja, după 10-15 pași, greutatea aia se simte. Da. Același lucru e și la mașină. Atâta încărcăm mașina respectivă, până mașina aia săraca nu mai poate. Că tu zici: bă, eu am loc, las că duce ea, că ce e aia, duce mașina. Și am avut probleme cu mașini care au rupt suspensia, am avut probleme care au îndoit puntea, o grămadă de probleme care s-au întâmplat în expediții. De pildă, eu cu Tico fac tur, am fost în Africa spre Mauritania, acum mergem spre Azerbaijan, Georgia, Caucaz, am fost spre Nordkap, mi-am pus strictul necesar, sacii de dormit, mâncarea suficientă, când am considerat, ne-am împărțit pe zile și știam când ajungem la următorul oraș și așa mai departe, și piesele. Mașina n-a fost încărcată, la fel când am făcut cu Legenda, cu Patrolul sau cu Duster-ul sau cu Toyota sau cu alte mașini cu care am fost în deșert, nu le-am încărcat pentru că mâncare găsesc și pe drum. Dacă știu că mă duc și stau în deșert 3 săptămâni, atunci îmi pun pentru 3 săptămâni. Eu le spun în felul următor: și combustibilul și mâncarea, mai ales apa, nu mâncarea, apa e prioritară, cu 30% mai mult. În rest, nu încărcați mașinile. Altfel o să o distrugă. Deci trebuie să fie foarte atenți la ceea ce își pun. Acum, ceea ce își pune fiecare, nu știu, mie îmi plac strugurii, nu? Altul vrea conservă de fasole, altul, deci fiecare ce vrea. Alții își pun 150 de beri, cum am avut într-o expediție, era plină mașina de beri. Alții își doresc să-și pună energizante, fiecare își pune ce își dorește el, dar să nu încarce. Dar trebuie făcut cu moderație. Exact. Pentru și în că primul o să rând, duci mașina în condiții extreme unde o să cam soliciți la maxim. Și în primul rând trebuie să fie foarte atenți când încarcă mașina, absolut tot trebuie să fie ancorat în mașină. Dacă nu ancorează, la orice dună, la orice trecere, s-ar putea să se trezească cu un frigider în cap, s-ar putea să se trezească cu trusă de scule sau ceva peste ei
și atunci s-ar putea să facă un accident. Și la o frână bruscă ar putea să vină totul din spate peste ei. Și atunci absolut tot trebuie ancorat, inclusiv dacă e un camper făcut, toată mobila respectivă trebuie ancorată, rezervoarele de apă și așa mai departe. Hai să zicem că sunt două categorii. Sunt lucrurile care sunt esențiale și sunt lucrurile care îți aduc un plus de confort. Adică, de exemplu, cum ai zis tu, struguri. O chestie de fiță, să zicem așa. Adică e o chestie de confort deja, nu e o chestie esențială pentru supraviețuire. Și cumva trebuie să faci un compromis între cele două. Adică, ok, îți iei toate lucrurile care sunt absolut esențiale, dar să-ți mai lași un pic de loc și pentru confort. Și de obicei, când vorbești de confort, vrei să fii cât mai compact posibil, ca să ai loc unde să pui toate aceste lucruri. Și practic de acolo am pornit noi Edge Overland-ul cu a face corturi și marchize. Pentru că am zis că, ok, cum am putea să aducem un plus de confort la camping? Pentru că, gândește-te, dacă te duci într-o tură, jumătate din timp o să o petreci probabil în camp și cam jumătate o să fii pe drum. Dacă luăm toată ziua. Acum depinde, dacă e o expediție, atunci tu nu o să stai pe loc. Adică expediția înseamnă să ajungi la un punct. Da, corect. Da, și atunci în fiecare zi, să zicem 12 ore mergi, la 12 ore o să stai posibil în camp, că 8 ore trebuie să dormi, 2 ore mai mănânci și ești cam jumătate. Da. Timp în care ce am vrut noi era să reușim să oferim un plus de confort și să minimalizăm cât mai mult, cum ai zis și tu, timpul pe care îl petreci pentru a-ți pregăti campul. Adică să dureze cât mai puțin posibil partea de setup și de partea de a aduna tot ce înseamnă camp. Adică marchiza, adică să-ți aduni cortul și să te poți duce mai departe. Așa-i. Este un brand mare în lumea asta, nu-i dau numele, în care au creat corturile de sol, acelea care le arunci în sus și se deschid. Ei la lucrul ăsta s-au gândit, pentru că calculând montarea unui cort de sol, să spunem, sau o cort de mașină cu rabatare, cu prelată, cu deschis, cu toate, să zicem, durează un 10 minute, ăla de sol poate un pic mai mult până faci bețe, dar 10 minute să pui. În fiecare 10 minute, în fiecare zi 10 minute, seara 10 minute dimineața, 20 de minute din viața ta într-o expediție de o lună de zile adunate, să aproape câteva zile în care tu tot pui cortul și demontezi cortul și pui cortul. De aceea am preferat modelul ăsta de cort, în care ultima tură care am avut-o în Apuseni de 5 zile mi-a plăcut foarte mult, pentru că ajungeam și fiind tură nu trebuia să mai ghidez nimic. Eram în pauza mea de masă, să zic, de relaxare, îmi luam scaunul, mi-l puneam și mă uitam la ceilalți care trebuia să-și facă corturile și stăteam și mă uitam la ei așa și am zis, uite, avantajele și dezavantajele. Mă uitam la oameni cât durează să-și monteze un cort pe sol, un cort pe mașină. Eu prefer cortul de sol de foarte multe ori, pentru că câteodată e enervant să cobor pe scară noaptea. Dar comparativ cu cortul de sol pe o mașină, cum e cortul acesta, îmi place mai mult pentru că nu durează atât de mult montajul. Acum mulți o să mă întrebe și m-au întrebat de ce nu m-am dus cu cort pe mașină la Nordkap, ultima tură. Am fost cu cort pe mașină în altele, dar la Nordkap acum, ultima tură, nu m-am dus. În primul rând, pentru că preferam, din cauza că eram 3, cortul fiind de 2, m-am dus cu cort de sol. Nu m-am dus cu nimic altceva decât cu cort de sol, sau am dormit foarte mult. Cred că de 2 ori am montat cortul pe sol în Finlanda, în taiga, restul am preferat să dorm în Duster, pentru că Duster-ul se făcea pat. Asta vreau să revin. Deschiderea cortului, iar confortul care ți-l oferă e incredibil de bun. Plus un plus de securitate. Da, un plus de securitate. Pentru că nu ești la sol, și hai să-ți dau una și mai tare. De obicei mie îmi place să testez. Foarte mulți producători îmi zic, Flo, uite, poți să faci și chestia asta cu cortul, poți să faci și asta. Și într-o seară am zis, hai să testez cortul ăsta, dacă chiar așa de fain e. Și mi-am pus tableta să mă uit la un film în el și suportul de tabletă e chiar bestial, adică e perfect unghiul de înclinare a cortului față de cum stai, nici nu trebuie să-ți rup gâtul, să-ți ridici gâtul să te uiți, ci tableta cu filmul... Am stat să calculăm care e punctul ăla ideal. Da, e chiar bun și chiar am zis, zice, uite, se și aude bine, știi, că ai toate căblăraile strase în interiorul cortului, ai tot ce trebuie acolo. Ai tot. Ai încărcare, ai tot.
mai pui și un panou cum e pe ăsta la alt, pe Ford, panou de fotovoltaic și ai tot ce trebuie. Și stăteam și mă uitam așa și am zis, mamă, ce relaxare îi, știi? Singura chestie îi frumoasă la el e că dimineața tot la fel mi-am pus scaunul până ăștia strângeau, eu am prins numai cablul, l-am tras jos, am închis rapid și am plecat mai departe. De aceea îmi place ca să-mi gestionez timpul mult mai bine decât să tot stau să muncesc. Știi? Da, așa este. Plus, pe lângă asta, fiind o construcție de aluminiu și, mă rog, cu un strat protector care nu lasă să se zgârie, chiar te lasă să te bagi în locuri care, hai să zicem că sunt un pic mai crescute, am un și pic cu mai scaunul infundate. pe el, am urcat pe el, mă uitam la raliuri, am dat și prin tufe, am dat și în pietre cu el. Deci asta e. Dacă nu exagerez chiar Păi acum dacă să... e ciocanul și dai Da. orice lucru și la dacă ne uităm la mea, e dată cu Raptor și deja zboară Raptorul pentru că unde e kit și crapă kitul, crapă și Raptorul, deci nu... Acum am zis Raptor să faci ceva chiar bulletproof, da, exact. Deci pentru că trebuie să faci un compromis între ce înseamnă greutate, pentru că, pe de o parte, ca să zic, ideea noastră era să facem ok, să fie și rezistent, dar nici să nu ne ducem cu greutatea la 100 de kg, de exemplu. Pentru că fiind pe acoperișul mașinii, nu vrei să încarci tu acoperișul mașinii foarte, foarte mult, că după aceea pierzi echilibru. Mai ales dacă pui pe o mașină mai ușoară, o să cam simți dacă ai o greutate foarte mare. Foarte tare. Și de asta am încercat și să ținem, de asta folosim aluminiu și folosim materiale care sunt relativ ușoare și am încercat să găsim cumva un compromis între ce înseamnă durabilitate și ce înseamnă și rezistență, adică durabilitate și greutate. Pentru că da, te poți duce în extreme, dar în momentul în care te duci în extreme trebuie să ai și mașina care să poate să-ți ducă extrema aceea. Mie asta îmi place, ți-am spus, în primul rând, confortul care ți-l oferă cortul, salteaua pe care dorm, condensul, pentru că foarte multe corturi fac condens, îmi place și acesta, nu există cort, E imposibil, deci imposibil să deloc. nu ai, dar nu atâta. Deci ai aerisirile ventilația de sus, care te ajută enorm de mult, un material de calitate și ce mi-a plăcut foarte mult la materialul ăsta, când bate lumina pe el, înăuntru încă rămâne întuneric. Deci asta e un lucru bun, pentru că în celelalte care le-am testat, unele branduri pe care le-am testat, cele mai scumpe erau ok, dar cele mai ieftine deja erai ca și, nu știu, ca o plasă. Deci când bătea soarele, deja parcă puteai face plajă, ieșeai cu picățele tot. O mai exagerez un pic, dar era foarte mare lumină în cort. Și asta e un dezavantaj. Și tu nici măcar, din câte știu, n-ai încercat căptușala termică. Da, dacă încă n-am folosit. Căptușala termică, efectiv e beznă. Deci n-am folosit căptușala termică, încă n-am avut ocazia, pentru că nu sunt atât de friguros nici la înspre cercul polar, nici în Africa, nici unde am fost cu mașina, încă n-am avut. Dar urmează iarna, urmează turele de iarnă acum și o să le folosesc, o să folosesc acea căptușală termică să văd diferența și o să filmăm atunci, să vă zic cum e cu căptușala termică. Că acum dacă aș pune la 35 de grade, aș zice ce faină sauna avem, știi? Mai trebuie să-mi iau apă, să pun peste saltea încinsă, să fac aburi, știi? Exact. Da. Și așa, ai vorbit de materiale și ce observăm este faptul că foarte multă lume, foarte mulți clienți nu înțeleg care e diferența între a folosi materiale mai de calitate sau a folosi materiale care, să zicem că sunt cele mai ieftine în piață. Da, seamănă, dar nu e aceeași material, nu e aceeași grosime. Și unde devine acest aspect important și semnificativ este momentul în care dai de vânt, momentul în care dai de vreme rea și începi să duci cortul în condițiile mai extreme de utilizare, că toată lumea zice, eu nu mă duc decât pe vreme bună. Ok, poate pleci pe vreme bună, dar de unde știi ce o să prinzi în mijlocul nopții? Da, asta e un lucru în care lumea nu mă duc decât pe vreme bună, dar la munte vremea acum e ok. Chiar dacă te uiți pe o grămadă de site-uri, 80% să zic din site-uri nu le nimeresc, știi? E ca și piesa lui Andra, ne mințim ca la meteo, știi? Deci nu, s-ar putea ca noaptea să te trezești cu cortul spulberat de pe mașină, dacă nu e ancorat ca lumea, dacă nu ai materiale ca lumea. De pildă, noi organizăm ture. Cei care vin cu noi pe turele stabilite cu un an înainte. Omul vine și se uită, zice, bă, plouă, ok,
Păi, asta e frumusețea mașinii 4x4, adică să ai un pic și de noroi, să te bucuri de o pic de ploaie și așa. Eu încă n-am auzit pe niciunul să zică, bă, eu mă duc acasă că plouă, știi? E chiar frumos, mai ales când prinzi așa un pic de noroi și nămol, e deja o delicatețe. Atunci îți mai testezi ce poate mașina, mai testezi o anvelopă. Iar noaptea am prins furtuni, ultima dată am prins o furtună cu fulgere, chiar mă gândeam, zic, bă, eu sunt un coșciuc de aluminiu și zic că sunt un fel de paratrăznet perfect pentru așa ceva, dar lângă mine era un stâlp de curent care prelua cam tot ce dădea, dar în schimb ce mi-a plăcut foarte mult a fost un vânt foarte tare, încă simțeam cum face mașina și patrol, adică nu e un Duster ușor și se clătina cu mine, îmi plăcea că nu foșnea, să spunem, cum le zice, astea paravânturile sau așa de ploaie, umbrarele de ploaie, să zic, sau ca să-ți țină umbră, ca să nu de la să nu-ți bată direct. Să nu bată direct soarele înăuntru. Deci asta mi-a plăcut foarte mult pentru că le-am dat jos tijele, am pus elasticul peste ele și am dormit liniștit. Celelalte corturi pe care le testam, puteam să dau jos tijele, dar le rămâneau în aer și așa fluturau toată noaptea ziceai că să rupe tot cortul în bucăți. Asta mi-a plăcut cel mai mult și ideea de închidere cu elasticul acela care doar nu mă tragi, e perfectă. Ploaie, apă, vânt, am prins la greu, chiar le-am testat, altfel dacă aveam ceva probleme cu ele, nu eram astăzi aici să povestim și să zic da, e ok ce am testat eu și de aceea și este cortul la mine pe mașină. Altfel erau date jos și date mai departe și căutam alt brand. Ideea noastră, adică brandul nostru a pornit chiar din ideea de a reuși să facem calitate la un preț bun. Și aici nu e foarte ușor să faci calitate la un preț bun, pentru că toată lumea poate să facă, de exemplu, calitate la un preț mare. Noi de aici am pornit. Eu căutam, de exemplu, un cort și tot ce îmi plăcea era în zona aia de 5-6 mii de euro ce îmi plăcea. Și am zis, băi, e imposibil să nu pot să reduc prețul ăsta și să reușesc să produc aceeași calitate. Și de aici a pornit practic brandul nostru și am început să facem produsele și să le dezvoltăm și să le producem până la urmă. Se poate și există metode să reduci cheltuieli, chiar destul de multe. Și până la urmă am reușit, uite, să facem niște produse care zicem noi că sunt destul de ok. Noi ne adresăm gamei premium, de aia lucrăm cu mai mulți care chiar utilizează corturile și ne dau foarte mult feedback, cum de exemplu ești și tu, care folosești și știi la ce te aștepți asta și mi-a ne plăcut dai la feedback. voi că acceptați feedback-ul și acceptați să analizați feedback-urile, să corectați tot ce crede clientul că uite, asta am testat și nu a mers și am văzut că tot timpul voi sunteți cei care corectați și veniți cu nou și asta e un lucru bun, adică nu faceți pe bandă, cum s-ar zice, hai să dăm pe bandă și așa mai departe. Și feedback-urile sunt ok și asta îmi place că ascultați de feedback-uri. Și un produs perfect chiar probabil nu există în lumea asta, pentru că toată lumea vrea altceva. Deci asta e adevărul. Dacă vorbesc cu, 30 de clienți, credem o să primesc 30 de feedback-uri complet diferite și la toată lumea îi trebuie altceva. Să înglobezi chiar toate preferințele e imposibil. Dar poți să iei idei de la mai multă lume, să vin idei foarte bune pe care le putem aplica și găsim soluții să le rezolvăm. Asta e exact ca și când ai face o supă și unul vrea mai sărată și altul nu e așa și altul zice de ce nu au fost mai mulți morcovi și tot timpul. Oricum, ceea ce ați produs acum și ceea ce produceți în continuare, mie îmi place foarte mult. Marchiza de 270 am testat-o în deșert. Am prins o ploaie torențială, am căput sub ea, nu mai știu, 17-20 de oameni sub marchiza aia de 270 și am deschis-o super repede pentru că aia desfaci fermoarul, i-a dat drumul și s-a dus, 30 de secunde s-a dus toată marchiza și acoperă jumate de mașină, știi? Asta e un lucru foarte fain, la fel marchiza ce o avem acum deasupra noastră, toate marchizele astea. Mi-a plăcut cel mai mult când soția mea mi-a zis ok, mergem în deșert, acolo toaletă, cum facem? Păi zic, avem marchiza, avem pereții și ai un apartament lângă mașină.
Și asta e un lucru Te care... pot schimba, ai o Da, intimitate, ai intimitate, poți să-ți faci o masă, o lași poți să acolo. faci un duș dacă Un duș, chiar, tot ce vrei, ai sub marchiza aceea de 270 sau asta chiar și care e, acesta. da, care e deasupra noastră, care nici nu trebuie să folosești. Dacă vrei, doar folosești țevile de susținere, dacă nu, Da, cum are brațele. practic picioarele sunt doar pentru cazurile în care folosești pereții laterali ca să nu pui toată sarcina Greutate. pe roof rack, că Ok. nu are niciun sens. Ok, deci asta... Dar uite, cum de exemplu și acum bate vântul, Mhm. că nu suntem în condiții ideale aici și stă de sine stătător fără nicio Da. treabă, la fel cum stă și cea de 270. Deci asta superbe. Eu ce să spun decât că încă cortul de la voi pe mașină. Sperăm să mai rămână. Sper să rămână cât mai mult timp sau să veniți cu un alt prototip să-l testăm și pe acela. Dacă reușesc să scot, propunerea mea a fost să scoată ei un prototip pentru mașini gen Duster, gen Suzuki Vitara, mașini care sunt un pic mai mici decât Patrol, 4Ranger sau mașinile acestea de clasă mai mare. Și atunci vedem cum vor sta Și pe asta chiar celelalte. urmează, că e în plan, e în proiect și chiar lucrăm la un prototip momentan pe o variantă mai mică a cortului de Horizon One, adică cortului de 4 persoane, dar că va fi la 2 persoane. Super. Și în momentul în care aduni, o să fie mult mai mic decât acesta. Da, asta ar fi pentru că sunt foarte mulți care, inclusiv eu, recunosc că am Patrol, Amarok și așa mai departe, dar îmi place Duster-ul pentru că e o mașină cu care te miști destul de repede, iar când faci expediții foarte lungi, te uiți un pic și la consum. Diferența între un Duster și un Jeep Wrangler, să zicem, care am făcut un NORCAP, e de câteva mii de euro, adică mai fac încă un NORCAP și mai cumpăr un Duster, știi, de diferența de bani. Și atunci ne uităm și la acest lucru, iar oamenii sunt chiar foarte mulți care folosesc Duster-ul și mașină de oraș și mașină de ieșit în natură, iar un cort bun, un cort la premiu, dar la financiar între premiu și low cost e superb. Și voi sunteți gamă premiu, dar financiar pot să zic că sunteți Undeva la mijloc. Da, la mijloc, pentru că Cam asta e și targetul nostru, să reușim să ținem acest preț. ce să zic, mulțumesc de invitație, eu sper Mersi, că ne ai mai venit. vedem și discutăm de alte lucruri. Acum sunt de foarte mult de discutat, cred că am putea să stăm aici până mâine dimineață exact. pe diverse Eu subiecte. aș face o serie, cum s-ar spune, am începe o serie amândoi, să discutăm un pic mai detaliat. Acum mai mult am povestit așa în mare, să luăm fiecare în parte, să detaliem, să discutăm, să înțeleagă oamenii de ce să-și cumpere un cort mai bun decât unul care, să spunem, are materiale mai proaste. Să discutăm, nu dăm nume de branduri, nu ne interesează alte branduri. Eu am rămas impresionat și poate persoana respectivă să uitați la mine. După ce am vorbit la Outdoor Fest, a venit la mine și mi-a arătat mâinile care erau destul de bătătorite, să zicem așa, și mi-a zis: Flo, te rog frumos, recomandă-mi un cort pe care îl consider tu că e ok, pentru că eu am muncit pentru banii ăștia și nu vreau să dau, mai bine dau un pic mai mult, dar să știu că am un cort bun, decât să îmi bagi joc de munca mea, știi? Și asta m-a impresionat la acel om și de aceea vă felicit și încercați să fiți cât mai sus, cum avem noi motoul de la Floden, să ne vedem cât mai sus. Fiți în top acolo cu brandul Age Overland. Și sper și peste un an și peste 2 să port cu mândrie Age Overland oriunde mă voi duce în expediții și testez. Pentru că mie, cel puțin acum, în momentul ăsta de față, e un brand care mi-a plăcut foarte mult și a rămas pe mașină. Sunt branduri destul de scumpe care sunt europene în România, dar comparativ preț-calitate, pot să zic că Age Overland e peste tot. Deci nu e o laudă, ci e părerea lui Flo, adică părerea mea. Dar putem să o luăm ca un compliment, mersi pentru asta. Cu mare drag, cu mare drag. Am avut și este corturi multă muncă în scumpe spate, și deci câteodată ne pare bine și când auzim un feedback bun de la un client care
folosește cortul, că foarte mulți ținem legătura și mulți ne trimit poze și ne explică pe unde au fost și cum folosesc produsele și chiar ne place când auzim că le place produsul, că funcționează, că sunt ok. Da. E super ok pentru că noi știm care e munca pe care am depus-o în spate ca să ajungă produsele acestea să existe. Ce-i fain la voi și asta pot să o spun celor care se uită, e exact, mie îmi place, eu sunt tip care dacă ceva mă deranjează o spun sau o modifici. Când am vorbit cu voi, ați încercat să preluați și să faceți acele modificări și e un lucru bun și de aceea vreau să lucrăm. Și pentru mine e o satisfacție în care să zic, uite, și eu am participat cu o idee la cortul ăsta sau la marchiza asta și uite, e o chestie bună care merge mai departe, știi? Exact. Cei care vă uitați la noi, încercați să veniți odată într-o tură cu noi, să vedeți corturile sau dacă la un festival vedeți corturile sau dacă ajungeți pe la Cluj, veniți la showroom să testați corturile, să le atingeți, să vedeți cum îs. În rest, toate cele bune. Pentru mine urmează o expediție în Kyrgyzstan, pentru Age Overland alte idei, alte corturi. Mai multă muncă. Mai multă muncă, da. Mersi. Salut. Salutare!